Perioada petrecută la Poli este cea mai fericită bucată din cea mai mare pasiune a vieții mele. Practic a fost ca un vis împlinit al copilăriei, iar să porți și banderola de capitan, nu ai cuvinte. Când ajungi să fii și capitanul echipei la care ai visat de mic copil ca să joci, acea banderolă îți lasă pe mână așa, pe braț și în suflet un semn ca o arsură, și acea arsură, oriunde te duci, orice ajunge, îți strânește acel foc care te face să mergi mai departe și să fii fericit. Bun, aici sunt multe amintiri plăcute din trecut politic, chiar foarte multe. Nu știu, aș da un exemplu, am dat gol în minutul 94, parcă cu Brașovul, și în lumea fotbalului este vorba aia, bravo Cip, ne-ai băgat bani în buzunar, așa spuneau colegii. Nu, probabil cea mai frumoasă, nu, cu siguranță cea mai frumoasă amintire este acel moment după barajul de la Brașov, după ce am promovat în Liga 1, și atunci când am venit cu autocarul cu băieții, am văzut Piața Unirii arhiplină. Nu s-a mai întâmplat, cel puțin nu știu să se mai fi întâmplat în istoria Politehnicii, peste 10.000 de români, de ieșeni, erau și pe clădiri. Am lansat Hura Unirii, a fost un moment al bucuriei de nedescris. Poate voi mai avea șansa, nu mai am chiar foarte mulți ani de trăit, dar poate voi mai avea șansa să văd atât de mulți ieșeni fericiți în stradă din cauza lui Poli. Mi-au fost dragi toți antrenorii, dar cu siguranță antrenorii alături de care, sub oblăduirea cărora am ieșit campion național, Marian Moldovan și regretatul Mițu Danilă, cumva au reprezentat și o șansă în viața mea ca să acced la seniorat, pentru că ei la acel moment antrenau. Mițu Danilă, antrenor secund la Polia, și Marian Moldovan, antrenor principal la CFR-T Pro, sau erau împreună, nu mai țin minte. Cert este că imediat după un scurt retur la Constructorul Iași, am revenit la Politehnica și am promovat în Liga 1, iar ca și jucători, foarte lungă perioadă din activitatea mea la Poli, am fost coleg de cameră cu Bernone Dohot, cu celebrul portar, cel care mi-a destemit din tainele pescuitului. Am devenit și eu mincinos, mergeam foarte des la pește cu el și acum îmi place foarte mult îmi place la pescuit. Bun, noi am trăit pentru suporte și mă refer la toată generația mea și poate generațiile dinainte nu se câștigă atât de bine precum acum. Practic erai fericit că te cunoștea lumea pe stradă, te invita la o bere, te adula, cumva parcă eram mult mai iubiți înainte, nu știu, nu era mercantilist cum din zilele de azi, unde într-adevăr banul contează mult mai mult. Se juca foarte mult cu sufletul, foarte mult se juca cu sufletul și da, suporterii ne răsfățau, era o simbioză superbă. Pierdeai, câștigai, suporterii erau lângă tine. Cred că cea mai frumoasă definiție Politehnicii Iași a dat-o Silviu Stănescu, a antrenat și el o perioadă în Liga 1, când eram eu jucător, și așa a zis: Iașul este ca un Poliaș, este ca un nobil scăpătat cu hainele rupte în coate. Cam asta a reprezentat Iașul de-a lungul vremurilor, este parte din blazonul orașului. Deci eu nu văd orașul Iași fără echipa Poli și cumva vedem cu toții, au unit generații peste generații, indiferent de vremuri. Din 1945 vedem cum pasiunea se transmite mai departe, deși lucrurile evoluează, fie în bine, fie în rău.
Bun, stadionul e același. Exagerez puțin, din 1970 suferim aici. Dar, nu știu, așa cum nu vezi ziua fără soare, parcă, nu știu, niciun aș vedea capitala Moldovei, Iașu, fără strigătul suporterilor. De bucurie, evident. La senior, bun, spre rușinea mea am să zic că nu mai țin minte împotriva cărei echipe am jucat. Știu că am debutat imediat după ce am ieșit campion național. La 2 zile m-am dus la Târgu Mureș și acolo practic am avut debutul, focul la seniorat. Dar ce mi-aduc aminte este că am iubit atât de mult echipa asta, deci nu pot să-mi scot din minte. Chiar în anul în care am ieșit campion național, Dumnezeu să ierte, a murit și mama și mi-aduc aminte că au venit, evident, neamurile la mormântare. M-au lăsat să plec din cantonament, am fost la mormântare, m-am întors seara și a doua zi am jucat. Nu am câștigat, și că a fost un meci egal cu Suceava. Dar țin minte că era o pată mare, de neagră, de culoare, adică cumva pentru rudele mele au fost și momente de bucurie că au văzut și un meci, și mormântare și meci. Wow, dacă câte povestiri amuzante am, foarte multe. Repede erau vremurile în care, nu știu, băieții stăteam cu toți împreună, cum e lumea mea individualistă, fiecare la casa lui, cumva poate și cantonamentele, da, cel puțin noi tinerii, dacă vorbesc de perioada imediată după adolescență, de marți stăteam în cantonament până la ziua meciului, aveam doar 2 zile libere. Și dai seama că sunt atât de mult împreună, normal că ai multe amintiri. Dar dacă ar fi să povestesc ceva din teren, nu mi-aduc aminte meciul contra lui Dinamo București. Dinamo încă mai avea jucători celebri precum, nu știu, Dănuț Lupu, Mateuț, Varga, Prunea. A fost celebru meci care s-a terminat 0-0 cu 2 jucători eliminați la Dinamo, Tararache și Cic, parcă și Tibi Cic. N-am mai avut curaj arbitru, care din punctul meu de vedere arbitra foarte bine, oricum era curajos să dai 2 eliminări contra lui Dinamo în acele vremuri. Mi-aduc aminte și numele arbitrului Costi Miclea, pentru că încă mai comunic cu el. Și ca să revin la faza amuzantă, undeva până în minutul 70 a intrat Câmpanu, Mihăițeană, și evident, febra meciului, presiune mare, Dănciulescu era vor de atac, mă reîntâlneam după meciul de baraj de la Brașov, el jucase atunci Electroputere, când noi am promovat în Liga 1, s-a mutat la Dinamo. Și mi-aduc aminte că Mihăița în teren m-a întrebat: Cip, unde e lupul, unde e lupul? Evident, dar l-asculți odată, l-ascult de 2 ori. Chiar m-am întrebat: dar lasă-mă, frate, cu lupul tău. S-a aflat ulterior că antrenorul nostru, profesorul Antohi, i-a spus lui Mihăiță, lui Câmpanu, unde e Dănuț Lupu, stai după el tot terenul. Ei, știm cu toții cum arată stadionul Iașului. Când a intrat pe la centru Mihăiță Câmpanu, Dănuț Lupu a fost schimbat pe la gura, din spatele porții, da, tunelului. Și săracul nu găsea pe Lupu pe teren, nici el n-a văzut că, când a intrat el în teren, l-a schimbat, emoțiile unui astfel de meci, stadion arhiplin. Asta a fost o mare bucurie a vieții mele, să joc stadioane arhipline, aici în dealul Popolului și nu numai aici. Și da, chiar râdeam o veseală, am strigat vreo jumătate de an unde e Lupu pe Mihăiță. Dragi suporteri ai Lupoilii, am fost și voi rămâne mereu unul dintre voi, cu mintea și sufletul pentru spiritul care ne unește, indiferent pe unde ne vor purta pașii sau ce vremuri vor veni, mai bune, mai rele. Să știți că puteți conta pe mine. Împreună am fost un răsfățat al vostru și vă mulțumesc pentru asta și
pentru mândria de a vă reprezenta, fie că vorbim în tribună, pe teren, în vestiar, oriunde în lumea asta, să știți că puteți conta pe mine și că împreună putem pentru Poli.